Ați venit la Clash. Bine ați venit la Clash of Clans. Cât elixir am făcut să fac. Și gold destul de mult. La shop. La decoration. Asta nu prea fac nimic. Păi de asta. Uite aici am una de asta pus. Și oare primesc gemuri că... Ia nu mai pot să vă arăt ce. Că am mai curățat. Erau niște truncuri. Da, primești gemuri dacă... 20.000. Și Town Hall-ul mă costă 25.000. O chestie de asta, 10.000, serios? Nici în total nu m-a costat total certaurul. Așa, iar ce mai pot cum? Pontenul. Golden Mine, super. Unde supun? Uite, pichetroiul ăla mă încurcă. Și nici nu fac eu 20.000 de gold. Perfect. Nu să dau gemuri și așa. Am dat cel mai mult pe Builder Hut. Fiindcă ai nevoie de builder, că n-ai cum faci. Am intrat într-un clan. Dar nu prea dau de gembox-uri. Am trupere. De ce nu stau în army camp-ul ăsta și stau în army camp-ul barilor? O să ne ducem pe multi. Am doar 5 barbari. Are cannon. Aș căuta o bază mai mică că am puțin ăsta deja are mortar. Asta la Builder Hut. O gembox-ul. Nu! Vreau să văd dacă pot să iau gembox-ul. Vreau să văd dacă pot să iau revender. Eu vreau să iau gembox-ul. Să văd dacă pot să iau gembox-ul. Nu era corect. Trebuiau gradată, că asta o am de 3, asta de 3. Cât? Un minut. Nu trebuie. Da, 7500 de elixir. Eu maxim pot să am 16.000. 10.000 gold. Mai păstrez un brăduț de asta. Că petrolul ăsta cu voi. Și aș încerca să stai. Așa. Perfect. Aș vrea să fac ceva să înconjoare și de toată baza să trebuiască să spargă gardurile. La defense, nu? Mai am voie 20. Dar n-am voie să pun. Nu. Stai. Da. Serios? Nu. Oh my god. Stai. Era să construi. Fuck. Stai, e bine. Serios?
Dar nu m-am gândit la o chestie. Sau poate, dar mai am? Nu mai sunt. Când o să-mi fac builder hall-ul, mi-am luat bombele astea. M-am gândit să pun una lângă Town Hall și una lângă Archer Tower. Să fac un defense mai bun. Să colectăm elixirul. Ăsta de 5, ăsta de 3. Ăsta parcă astăzi l-am pus, fiindcă am mai jucat off camera. Oh, stai. Dar știi, dacă se gândește, nu prea am destul defense lângă... Ba da, am, dar dacă îmi pune multe trupe... Ia ce defense-uri să mai pun de mortar. Uite ce șmecher e trebul. Sau... Asta ce face? Haide. Bomb Tower-ul e 200 de mii. Skeleton Trap. Inferno Tower 500 de mii. Nu, ce defensuri scumpe. În laborator. Cât e? În laborator upgradez cărțile, nu? Cărțile. Trupele. Că ăsta nu-i Clash-ul. Credeam că nu o să fie genial, dar chiar e genial Clash of Clans. Încruntarea... Wow, Barbarian King. 10.000 de Dark Elixir. Parcă se face greu. 600.000 de elixir. Dark Elixir nu pot să fac mai mult de 100.000, cred. Nu știu. Și de ce sunt chestiile astea? Aici ții elixirul. Cu cât le ai mai agradate, cu atât poți să ții mai mult elixir. Adică să zicem, dacă aveam astea un duo de 2, nu reușeam. Nu făcea față. Și nu puteam să fac 25.000 gold. Și fix tot am trebuie pentru... Am uitat să pun la training niște barbari. Oh, nu boost. I-am dat pe boost. Dar fac cam multe elixir dacă stau bine. Dar o să... Ia aici are cannon. Ca să nu vă plictisesc, cam atâta, doar 4 arcași nu irosesc pe toți arcași. Da, o să dureze ceva. Păcat că nu există un speed up. O să revin mai târziu. Și cam gata, cred că de acum se termină. Cam ceva de genul. Dar ăsta a fost primul atac. Yes. Și să... Un tip m-a atacat. What? Tipul ăsta nu l-am văzut. Eu să vedem noi. Asta e, pe ăsta l-am atacat eu. Ia să... Da... A, da, mi-amintesc că am făcut atacul ăla aiurea. De mai devreme. Unde să știu că barbari. Mai sunt 9 barbari la training.
Și un timp m-a atacat cu 5 giganți, să vă arăt că nu i-a ieșit. Cannonul meu a reușit să se descurce și cu un gigant. Aproape cu 2 bombele au pornit, că avem pe toate, nu știu, lângă cannon. Da. Și gigantul ăla a fost singurul care a rămas. Și gigantul de puțin. Și vedeți ce aveam pe aici? Aveam... Uite, astea sunt trunchiurile. Uite, astea. Și primește gen sau un gen. Și eu dădeam câte 100 elixir sau 1000. Și doar 15% și mie îmi dă trofee. Adică asta e avantajos dacă te atacă. În Clash Royale nu există ceva de genul și să vedem trupele. Dacă s-a făcut. O să mai păstrez un brăduț, știi că-ți drăguț pe această... Ne-am făcut o greșeală, dar imaginați-vă că nu aveam cum să facă gardă până aici. De ce îmi dă la următorul tankul? Trep. Cred că chiar am nevoie de trep. Pe unde l-aș pune trepul? Pe aici? Dar de unde să știu pe unde o să atace? Ce asta? Nu știu. Pot să mai pun un Archer Tower, o mină, un Elixir Collector și o baracă. Și se schimbă Elixir Collectorul. Vedeți asta care eram de 5 carat altfel, că e mai mare. Și asta. Așa se întâmplă și la Elixir Storage. Era unul de ăsta mic și acum sunt câte 2 de astea mici. La Mine Gold, la mina de gold, nu știu cum ar fi schimbarea. Dar cam atât a fost cu acest episod. Bye bye!